Astăzi te învăț cum să ai iOS27 beta. Primul pas, te duci și cauți setări, te duci la General și la Software Updates. Dacă nu ți apare iOS27, te duci pe orice browser. Eu o să de data asta Safari și scrii developer.apple.com, sign up now și pui exact contul tău de iCloud. După care vei putea să ai iOS 27.